Pacea Domnului! Mă bucur să fim împreună încă o dată prin intermediul acestei transmisii. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru purtarea de grijă, pentru binecuvântările sale pe care în săptămâna aceasta asupra fiecare dintre noi le-a revărsat. Vă invit să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu în ocazia aceasta pentru a găsi aici încurajare, pentru a găsi aici îndemn, pentru a ne apropia mai mult de Dumnezeu și unii de alții. Vă invit să citim din Cartea Genezei, de la capitolul 12, un prim verset, versetul 3. Una dintre făgăduințele pe care Dumnezeu îi le face lui Avram. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta și voi blestema pe cei ce te vor blestema. Și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. În momentul în care Dumnezeu îi spune lui Avram că familiile pământului vor fi binecuvântate în el, îi spune acestuia implicit că îl va aduce în contact cu mulți oameni în timpul vieții sale. Poate v-ați întrebat, s-o fi împlinit planul lui Dumnezeu cu privire la Avram? Dacă da, cum? Care să fi fost modul lui Avram de a se relaționa, astfel încât toate familiile pământului să fie binecuvântate prin prezența sa? Cum o fi fost în familia lui Avram? Care or fi fost relațiile din sânul familiei sale lărgite? Pentru a găsi răspunsuri la aceste întrebări, vom analiza câteva din relațiile în care a fost implicat Avram. Vă invit să citim încă o dată din Cartea Genezei, de la capitolul 13, versetele 7, 8 și 9. S-a iscat o ceartă între păzitorii vitelor lui Avram și păzitorii vitelor lui Lot. Canaaniții și fresiții locuiau atunci în țară. Avram a zis lui Lot, te rog, să nu fie ceartă între mine și tine și între păzitorii mei și păzitorii tăi, căci suntem frați. Nu-i oare țara înaintea ta? Mai bine desparte-te de mine. Dacă apuci tu la stânga, eu voi apuca la dreapta. Dacă apuci tu la dreapta, eu voi apuca la stânga. Pasajul acesta ne prezintă foarte clar atitudinea lui Avram în cadrul relațiilor. Avram a dat dovadă de promptitudine, a dat dovadă de multă înțelepciune, a dat dovadă de renunțare la sine. În relatarea conflictului dintre cei doi, în ultima parte a versetului 7, găsim o propoziție care la prima vedere nu are prea mult de a face cu conflictul celor doi. Canaaniții și fresiții locuiau atunci în țară. Dacă stăm să ne gândim însă un pic mai bine, ne dăm seama de cel puțin două motive pentru care Sfânta Scriptură amintește lucrul acesta. În primul rând, acel teritoriu era ocupat la data aceea. Faptul acesta justifică oarecum conflictul născut din cauza îngustimii locului unde păstorii celor doi trebuiau să pască turmele. Un al doilea element, locuitorii acelei țări asistau la conflictul care se desfășura între oamenii lui Avram și oamenii lui Lot. În consecință, implicațiile conflictului cresc și mai mult. Necesitatea unei relații bune era și mai acută. Cu alte cuvinte am spune noi, dacă n-ar fi să ne vadă nimeni, ar mai fi cum ar mai fi, dar să te cerți de față cu toată lumea, asta e prea de tot. Cât de mulți sunt aceia care, în condiții asemănătoare, fără să țină seama de urmări, s-ar agăța de drepturile și de preferințele lor personale. Câte familii nu s-au distrus din pricina aceasta, câte biserici n-au fost dezbinate făcând ca lucrarea, cauza adevărului, să ajungă de ocară și de batjocoră printre cei nelegiuiți. Pasaj din Cartea Patriarhi și Profeți, pagina 134. Expresia te rog transmite dorința lui Avram de a face tot posibilul numai să nu fie ceartă. Politețea, modul ideal de a începe o discuție și așa tensionată. Avram nu începe cu reproșuri, ci se așează pe sine pe o poziție inferioară. Căci suntem frați. Este singurul argument pe care îl aduce în favoarea unei relații bune. Ce fel de frați? Căci suntem frați nu numai prin legături naturale de rudenie, ci și ca închinători ai viului Dumnezeu.
Copiii lui Dumnezeu de pe întreaga fața pământului sunt o singură familie și ar trebui să-i stăpânească același duh al iubirii și al împăcării. Apostolul Pavel, în epistola către Romani, la capitolul 12, versetul 10, ne îndeamnă: iubiți-vă unii pe alții cu dragoste frățească, în cinste, fiecare să dea întâietate altuia. Conform acestui text, iubire înseamnă a-l pune pe primul loc pe celălalt. Cultivarea unui comportament întotdeauna la fel de plin de curtenie, cultivarea bunăvoinței de a face altora ceea ce am dorit să ni se facă nouă, ar reduce la jumătate suferințele vieții. Mai bine departe. Avram vine și cu soluția. El nu vine să se certe, ci vine să rezolve problema. Ia inițiativa rezolvării conflictului. Sunt foarte mulți care, deși văd că lucrurile nu merg bine, ei stau pasivi și așteaptă ca să se rezolve cumva problemele de la sine. Însă, lucrul acesta nu se va întâmpla. Din contră, este posibil să se agraveze. Atunci când apare un conflict, Avram nu stă cu mâinile în sân, așteptând ca problema să se rezolve singură, ci propune măsuri spre rezolvarea ei. Avram este un om cu inițiativă. În Geneza, capitolul 14, versetul 14, ne relatează un episod în care Lot merge să îl salveze pe nepotul lui care fusese luat prizonier. Însă versetul acesta ne-l prezintă pe Lot ca fiind fratele său, trimițându-ne cu gândul la conflictul din capitolul 13, unde Avram argumentează în favoarea păcii prin invocarea relației de frățietate, căci suntem frați. Din modul în care reacționează la primirea veștii despre Lot, ne putem da seama foarte clar că nu păstrase niciun fel de resentiment față de ceea ce se întâmplase între ei. Tot dragostea pentru Lot a fost cea care, într-o foarte mare măsură, l-a determinat pe Avram să mijlocească pentru Sodoma și pentru celelalte cetăți. Lot și familia lui locuiau încă acolo, iar iubirea neegoistă care îl mânase pe Avram să-i scape de elamiți, căuta acum să-l salveze, dacă era voia lui Dumnezeu, de furtuna judecății divine. În Geneza, capitolele 13 și 14, ne sunt prezentate 3 nume: Mamre, Eșcol și Aner. Cine erau acești 3 oameni? Erau 3 frați de neam împărătesc, conducători ai câmpiilor amoriților, în care s-a stabilit Avram. Este interesant de imaginat ce s-or fi gândit acești frați când l-au văzut prima dată pe Avram zidindu-și altar, apoi strângând toată familia la închinare. Probabil că au privit la el ca fiind un om ciudat, ca fiind total diferit față de ei. Însă, spre uimirea noastră, capitolul 14 din Geneza, versetul 13, ne raportează că acești oameni s-au apropiat de Avram, au dezvoltat relații bune și au încheiat un legământ de pace cu el. Știind că Avram era străin în țara lor, faptul că acești localnici iau inițiativa în încheierea unui legământ de pace devine foarte interesant. În mod normal, Avram ar fi trebuit să-și dorească să intre în relații cu ei și să ia el inițiativa. De ce s-a întâmplat invers? Care să fi fost caracterul, comportamentului lui Avram, astfel încât să îi determine pe ceilalți să își dorească să fie prietenii lui? Cu privire la aceasta, Ellen White scrie: bogat în credință, nobil în generozitate, neșovăitor în ascultare și umil în simplitatea vieții lui de pelerin, Avram a fost de asemenea un abil diplomat, viteaz și îndemânatic în război. În relația lui Avram cu Dumnezeu, Avram dă dovadă de recunoștință prin oferirea zecimii lui Melchisedec. Gestul lui Avram devine un semn de aprobare a cuvintelor lui Melchisedec. În privința relațiilor pe care Avram le-a purtat cu necunoscuții, în Geneza, capitolul 18, de la versetul 1 la 8, îl vedem ca fiind Avram un om foarte ospitalier.
Întâlnirea cu îngerii ne prezintă de asemenea un frumos exemplu de ospitalitate. În togoarea căldurii de la miezul zilei de vară, patriarhul stătea la ușa cortului său, privind peisajul liniștit în fața lui. Când a văzut în depărtare 3 călători apropiindu-se, înainte să ajungă la cortul lui, străinii s-au apropiat ca și cum s-ar fi sfătuit cu privire la drumul pe care să-l urmeze. Fără să mai aștepte ca el să-l roage ceva, Avram s-a sculat repede și, pe când ei păreau că vor să se întoarcă să meargă într-o altă direcție, el s-a grăbit să-i ajungă și cu o deosebită amabilitate i-a rugat să îl onoreze, rămânând puțin la el pentru a se răcori și întări. Avram și familia sa. Exemplul său personal, influența tăcută a vieții lui zilnice erau o lecție permanentă. Cinstea sa neșovăielnică, bunătatea și politețea lui neegoistă care câștigase admirația împăraților erau manifestate în familie. Viața lui radia în jur un parfum, o noblețe și o frumusețe a caracterului care spuneau tuturor că el era în legătură cu cerul. El nu trecea cu vederea sufletul celui mai umil slujitor. În casa sa nu era o lege pentru stăpân și alta pentru slujitor, un drum împărătesc pentru cel bogat și altul pentru cel sărac. Toți erau tratați cu dreptate și milă, ca împreună moștenitori ai harului vieții. Cât de diferite arăta familiile noastre astăzi, dacă, asemenea lui Avram, membrii familiilor ar da pe față și în interiorul familiilor aceeași amabilitate, bunătate și politețe care sunt manifestate de multe ori în afara căsniciei. Dacă a fost vreodată un timp când fiecare casă ar trebui să fie o casă de rugăciune, atunci timpul acela este acum. Tații și mamele ar trebui să-și înalțe adesea inimile la Dumnezeu în cereri umile pentru ei și pentru copiii lor. Fie ca tatăl, ca preot al familiei, să așeze pe altarul lui Dumnezeu jertfa de dimineață și de seară, în timp ce soția și copiii se unesc cu el în rugăciune și laudă. Într-un astfel de cămin, Iisus va zăbovi cu plăcere. Din fiecare cămin creștin ar trebui să strălucească o lumină sfântă. Iubirea ar trebui să fie dată pe față în toate activitățile. Ea trebuie să se reverse în toate câte au loc în familie, arătându-se într-o bunătate profundă și o comparare duioasă și neegoistă. Capacitatea lui Avram de a se relaționa cu oamenii nu a fost una întâmplătoare, ci a izvorât din relația lui cu Dumnezeu. Ori de câte ori era pe culme în relația cu Dumnezeu, era bine și în relația cu semenii. Iar problemele apărute la nivelul relațiilor cu semenii erau un semn că se întâmplase ceva în relația lui cu Dumnezeu. Astfel, natura ale relațiilor interumane devine un indiciu al relației cu Dumnezeu. Avram a fost onorat de către națiunile înconjurătoare ca un prinț puternic și un conducător înțelept și priceput. El nu și-a ținut influența departe de vecinii săi. Viața și caracterul său, în contrast vădit cu acela al închinătorilor idolatrii, au exercitat o influență puternică în favoarea adevăratei credințe. Supunerea sa față de Dumnezeu era neclintită, în timp ce bunătatea și gingășia inspirau încredere și prietenie, iar măreția lui impunea respect și onoare. Aș vrea în încheiere să te întreb, în ce relații ești în familia ta, la locul de muncă, cu vecinii? Dacă sunt răni care nu sunt închise, dacă sunt lucruri care nu sunt îndreptate, poate că astăzi, în urma auzirii acestui cuvânt, este timpul când și noi să fim un Avram, să facem tot posibilul ca relațiile noastre să fie cele mai bune cu cei din jurul nostru. Vă invit ca să îi cerem lui Dumnezeu să ne călăuzească, să ne ajute ca prin viața noastră, prin comportamentul nostru, să fim un exemplu pozitiv pentru cei din jurul nostru. Oamenii văzându-ne să dorească să îl cunoască și ei pe Dumnezeul căruia
ne închinăm și îl slujim și îl așteptăm să vină în curând. Dumnezeu să fie cu noi cu toți. Amin.